O, iartă-mi, te rog, Doamne, atâtea rugăciuni, prin care-ți cer doar pâine și pază și minuni, căci am făcut adesea din Tine robul meu, nu eu să ascult de Tine, ci Tu de ce spun eu. În loc să vreau eu, Doamne, să fie voia Ta, îți cer într-una să faci Tu voia mea. Îți cer să alungi necazul, să nu-mi trimiți ce vrei, ci să-mi slujești în toate, să-mi dai fără să-mi iei. Gândindu-mă că dacă îți cânt și te slăvesc, am drept să-ți cer într-una să faci tot ce doresc. O, iartă-mi felul acesta nebun de a mă ruga și învață-mă ca altfel să stau în fața Ta. Nu tot cerându-ți Ție să fii Tu robul meu, ci Tu cerându-mi mie, iar robul să fiu eu. Să înțeleg că felul cel bun de a mă ruga e să doresc ca în toate să fie voia Ta.